Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Cum vom face această etalare? Vom scoate 3 cărți din acest minunat oracol, 3 mesaje, iar cu aceste de cărți le vom găsi o explicație. Fie ca sfaturi, fie ca, nu știu, clarificări și așa mai departe. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că am deschis acel canal de astrologie, strict despre astrologie, despre care v-am vorbit în ultimul material. Se numește Logica Astrelor 26. Pentru cei interesați puteți să-l căutați. Vă las linkul oricum în descrierea acestui videoclip. Pentru cei care mă vedeți pe TikTok, astrologia și tarotul vor rămâne pe același canal, însă există un alt canal pe TikTok în care dezbat acele tematici psihologice despre care am tot vorbit. Canalul se numește Fără Mască 26 pentru că și el s-a născut tot în 2026, așa că pe TikTok îl găsiți sub această formă, sub acest nume. Iar astrologia și tarotul pe același canal. Bun. Ne vom vedea periodic, dragii mei, pe canalul de tarot ne vom vedea la fiecare 2 săptămâni probabil. Voi posta de 2 ori pe lună pe tarot, de 2 ori pe lună pe canalul de psihologie și de 2 ori sau mai multe ori pe canalul despre astrologie, pentru că astrologic vorbind se întâmplă evenimente mai tot timpul. Bun, trecem la treabă. Hai să vedem. Scorpion. Mesaje bonus pentru luna mai, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus, bineînțeles, în Scorpion. Mesajele le vom scoate cu fața în jos, nu le vom vedea, le vom lua unul câte unul, așa că hai să vedem. 1, 2 și 3. Mesajul principal este manipulare. Ok. Acum, dragii mei, ca să plecăm cu începutul, știm foarte bine că arhetipul Scorpionului are de văzut cu lucrurile pe pozitiv. Vorbim despre extrem de mult infraroșu. Mie nu-mi place să spun intuiție, pentru că intuiția rămâne așa, la un nivel infim în ceea ce privește energia scorpionică. Vorbim despre infraroșu, despre presimțiri foarte multe, vorbim despre psihanaliză când vorbim despre Scorpion pe pozitiv, vorbim despre putere, despre iubire atât de mare, acea iubire fuzionantă pentru care putem să facem crimă de om sau pentru care putem să ne dăm viața, dacă vrei, da? Deci există pe pozitiv aceste cuvinte cheie, să numim așa, da? Al acestui arhetip. Pe negativ, că nu putem să privim o zodie, da? Sau un arhetip, nu-l putem privi doar cum ne convine nouă, nu. Există în fiecare dintre noi, așa cum eu sunt berbec și știu foarte bine că partea mea negativă este atacul direct la persoană, la jugular și dat cu capul în zid până îl dărâm, chiar dacă nu trebuie să o fac. Știu că partea mea pozitivă este optimismul, este curajul, este dreptatea, adevărul și așa mai departe. Așa că și la Scorpion există cealaltă fațetă obscură care ne vorbește despre manipulare, care ne vorbește despre control, despre posesivitate, despre frică foarte multă, frică de a pierde sau a mă desprinde de ceea ce pentru mine este sigur. De ce? Pentru că Scorpionul și Taurul se află pe aceeași axă. Trebuie să facem o paralelă între astrologie și tarot, că simbolurile din tarot nu sunt luate din burta nimănui, nu le-a inventat nimeni, au o corelație cu arhetipul astrologic al acestui semn zodiacal. Așadar, ce nu vrea Scorpionul să piardă, să elibereze, este imaginea păsării Phoenix care renaște din propria cenușă, însă este arhetipul care cel mai greu renunță la ceea ce
pentru el a însemnat fuziune, la ceea ce pentru el a însemnat siguranță, la ceea ce pentru el a însemnat sau înseamnă, da? Din cauza acestei axe pe care se află, bine, din cauza, fiecare semn zodiacal se află pe o axă, da? Însă sunt opuși complementari. Taurul și Scorpionul se completează unul pe celălalt, se alimentează unul pe celălalt. Un taur poate părea Scorpion, un Scorpion poate părea taur și așa mai departe. Da? Astrologia este extrem de logică și este extrem de vastă. Ceea ce eu vă spun în două cuvinte aici nu pare așa inventat, dar nu este, are foarte mare logică. Așadar, partea negativă este aici scoasă în evidență. Nu spun că aici ni se spune că Scorpionul primește mesajul nu mai fi manipulator în această perioadă. Putem să vorbim despre nu te mai lăsa manipulat din cauza fricilor pe care le ai. Frica de a pierde, nu știu ce siguranță sau stabilitate ai tu în viața ta. Despre asta vorbim. Că eu nu vreau să fiu interpretată cum ne convine sau cum vă convine fiecăruia dintre voi. Eu când spun manipulare, nu înseamnă că tu ești manipulator. Poate fi, însă, poate fi vorba despre faptul că te lași manipulat de o anume situație, persoană, circumstanță, eveniment, care îți oferă un soi de zonă de confort. Da? Avem respect aici. Manipulare, respect. Dacă vorbim despre persoane care ele sunt manipulatoare sau manipulează o situație, dar aici nu vorbim doar despre faptul că manipulezi o persoană, manipulezi o situație, manipulezi din punct de vedere emoțional pe cineva cu ceva, manipulezi cuvintele ca să spui doar ceea ce vrei să înțeleagă celălalt despre ce gândești tu. Deci aici Scorpionul este capabil să manipuleze în așa fel toate cuvintele. De ce? Mai fac o paranteză. Pentru că Scorpionul nu este guvernat doar de Pluto. Este guvernat de Marte și de Marte. Aici vorbim despre putere și potență. Un Scorpion are puterea și potențialul să obțină orice în această viață. Și când zic orice, e subliniat cu roșu și gros. Orice în această viață, prin tot felul de tactici. Ok? Închid paranteza ca să nu mai zic mai mult. Mesajul este respect. Ori tu trebuie să respecti o anume situație, persoană, eveniment. Ce înseamnă să respecti un eveniment? S-a întâmplat ceva în viața mea? Nu încerc să-l mușamalizez, să-l manipulez și să spun doar ce-i frumos din evenimentul respectiv. Îl respect ca eveniment și zic, băi, dacă a venit în viața mea evenimentul ăla, vrea să-mi arate ceva. Asta înseamnă respect față de un eveniment. Hai să vedem la ce se referă. În principiu pare că e vorba despre respectarea persoanelor, da? Sunt foarte multe cărți, nu vrem atâtea, nu. Roata norocului și eremitul. Pentru unii dintre voi e vorba despre a respecta ce? Respectă îmi vine să spun distanța. Scorpionul nu este o zodie invazivă în ce sens? Să-ți încalce teritoriul. Da, poate fi. Cu Marte, da, că Marte îi dă acest impuls de a invada spațiul celuilalt. Dar o face într-un mod subtil, într-un mod foarte inteligent aici. Da?
Ideea care este? Mesajul principal e manipulare. Eu nu pot să spun, nu pot să mă abat de la aceste mesaje, indiferent cât de mult pozitiv aș încerca eu să interpretez aici, nu pot. Ideea care este? Hai să o luăm așa, la nivel general. Avem nevoie să respectăm în această viață și să ne impunem respectul, de ce nu? Pentru a respecta sau a impune respectul, avem nevoie să facem schimbări în noi, într-atât încât schimbări prin ce? Prin introspecție. Eu mă uit la mine și văd, băi, sunt când mă apucă dracii și pe mine nu mai respect pe nimeni. Încep să bălăcăresc și să zic câte în lună și în stele, da? Bineînțeles că o fac și eu, că de-aia e Marte activ și în mine și în voi. Însă, când încep să fac introspecția și dau timpul înapoi, această carte cu roata norocului nu e, domne, noroc care scade în cer, cum zic alți tarotiști, flower power. Da? Deci aici vorbim despre viața care se învârte, uite așa, ca o roată și te duce și sus și jos și în stânga și în dreapta și uite așa ne învârtim în evenimente, pentru că viața e cu de toate. În momentul în care vin schimbări în viața mea, azi mi-e bine, mâine mi-e rău, poi mine iar mi-e bine, prost, poi mine iar mi-e rău, deci mă învârt aici într-un soi de oscilație. Da? Ei bine, ce face această schimbare, aceste schimbări care mi le aduc viața? Îmi arată, viața mi-arată că e și azi ești bine, mâine nu. Și invers. Ei bine, eu aici trebuie să ajung la un punct în care să mă maturizez prin toate experiențele prin care trec în această viață, de-a lungul anilor, ajung la o vârstă anume, aici vorbim despre persoane cu o anumită vârstă, care trebuie să facă o introspecție în interiorul lor, ce au învățat de-a lungul vieții, au învățat sau nu să respecte spațiul personal al celuilalt, au învățat să-și respecte sau să-și impună respectul în spațiul lor personal, s-au maturizat, nu s-au maturizat sau încă recurg la tertipuri tip manipulare emoțională, manipulare de cuvinte și fac ce vreau cu celălalt ca să-l îmbărlig și să facă ce vreau eu. Deci aici despre asta vorbim. Respectul este primul mesaj care a apărut după manipulare. Ce facem fiecare dintre noi? Avem de gând să ne uităm la propria noastră persoană și să zicem, băi, eu sunt o persoană respectabilă, n-am trecut prin experiențe și n-am ajuns la vârsta asta ca să nu mă ca să nu fiu respectat, nu accept să fiu mințit, manipulat și tras pe sfoară cum vor alții, voi pune piciorul în prag și cum voi pune piciorul în prag, mă voi, nu știu dacă, atenție că nu vreau nici aici să fiu interpretată, nu mă izolez în vârf de munte să scap de umanitate, ci încep să scot din viața mea, da? Să elimin din viața mea într-un mod înțelept și matur persoanele care vin, fac din mine așa, du-te vino, acum îți fac un bine, acum îți fac un rău, acum te tratez cu respect, acum te înjur și așa mai departe. Deci asta este imaginea, da? Deci vorbim despre acest lucru. Nici nu te mai lăsa manipulat, dar nici tu nu recurge la manipulări de-astea urâte în cazul în care vorbim despre asta, da? Coerență, următorul mesaj. Da, coerența este foarte importantă. Ce înseamnă coerență? Coerență înseamnă ceea ce gândesc, ceea ce simt și ceea ce percep sau ceea ce fac sunt în coerență. Nu pot să gândesc, aoleu, ce mincinos ești sau manipulator ești, da? Să simt ranchiună sau ură sau ce știu eu. Că aici avem diavolul, da? Să simt ranchiună și ce știu eu, ce alt sentiment negativ față de tine, dar de fapt ce să fac? Ia uite mă, hai mă frate, că suntem frați, fratele meu, sora mea, bla bla bla. Înțelegeți ce vreau să zic? Scorpionul este un semn zodiacal care vorbește despre cruda sinceritate și cruda realitate. Unde este această cruzime când nu există coerență? Pentru că una e ca eu să zic să mă las
Diavolul înseamnă și fricile mele. Din cauza fricilor manipulez sau mă las manipulată. Da? În momentul în care mintea mea îmi spune, băi, nu e ok, mă. Băi, nu e ok. Deci situația pe care tu o trăiești este toxică, îți zice mintea ta, rațională. Sufletul tău îți zice, da, știu, dar mi este frică să pun distanță, să plec, să ies, da? Mi-e frică de nou, pentru că înseamnă readaptare aici, da? Roata norocului, viața mea să dă peste cap și eu trebuie să încep din nou, să găsesc alți prieteni, încep o altă viață și așa mai departe. Am o vârstă, unde mă duc, bla bla bla, ce ne zicem. Aici vorba despre inima îmi spune, da, așa este, sufăr, sunt manipulată, nu-mi place, simt ură, ranchiună sau îl urăsc pe ăsta de lângă mine, nu-l mai suport și totuși ceea ce fac, ce este, rămân acolo. Pentru că îmi conferă acea zonă de confort despre care vorbeam mai devreme, da? Ai nevoie să faci puțină ordine, curățenie și coerență în viața ta. Ai nevoie să faci schimbări foarte importante într-o anumită relație, uite, în relație pentru unii dintre voi sau din punct de vedere emoțional, adică ia uite ce s-a întors, foarte interesant, 10 de spade. Acum, este vorba despre cineva cu care tu ai avut o afinitate care doar Scorpionul poate să o explice. O persoană cu care probabil, aici avem această energie de suflet de pereche. Erați la fel, gândeați la fel, simțeați la fel, omul vieții tale, sufletului tău, care te-a omorât pe dinăuntru. Fie că este partenerul tău pe care încă l-ai în viața ta, fie că este cineva din trecut cu care tu ai avut o relație, nu contează, ați fost și prieteni, și iubiți, și amanți, și părinți, și habar n-am, da? Deci aici vorbim despre această fuziune care nu se întâmplă decât cu cineva anume, unii dintre noi poate doar o dată în viață întâlnim acest gen de persoane, alții dintre noi putem să întâlnim mai multe persoane de genul ăsta în viața noastră, depinde dacă noi rămânem sau nu la pământ. Pentru că un suflet pereche nu este un suflet care vine și este pentru toată viața lângă tine sau va fi lângă tine pentru toată viața. Nu, acel suflet este pentru o perioadă în viața ta, dacă e vorba despre toată viața sau o parte din viața ta, nu este o chestie de destin, este o chestie de alegeri, ce alegem fiecare dintre noi. Dacă acea persoană a ales să te trădeze sau să-ți facă rău, da? Să se comporte urât cu tine, asta nu înseamnă că așa a fost scris. Asta înseamnă că tu nu ai fost coerent în momentul în care erai în relație cu persoana asta și i-ai permis să te mintă, să te manipuleze, să te aducă în această stare sau din atâta iubire te ucid, cum am zis mai devreme, da? Te iubesc atât de mult încât te omor, te sufoc. Unde sunteți? Unii dintre voi sunteți în această stare, alții dintre voi sunteți în această stare de victimă, iar alții sunteți în starea de agresor. Coerența înseamnă ce spun despre povestea asta. Spun cei care sunteți victimă. Spuneți că odată cu persoana asta a murit iubirea pentru voi și nu mai există speranță de alte relații pentru voi. Ești sigur că ești coerent? Ești sigur că este verdictul final, că nu mai există, Domne, nu mai există altă persoană pe planeta asta, a fost the one și nu mai există altul? Sau ceilalți care din atâta iubire ați ucis acea relație prin sufocare, manipulare, da, tot ce, nu știu, voi știți ce tertipuri s-au folosit și coerența sau explicația pe care ți-o dai
crezi că e coerentă, e ca și cum crezi că ai dreptul din iubire să lași cadavre în urma ta, crezi că ai dreptul ca din iubire să fii tu cel care decide dacă cel care decide pentru amândoi? Un pic de respect aici, cumva, ți se cere. Boah, ce dură e relația, auzi, ce dură e etalarea asta. Avem relax. Relaxul poate fi un mesaj de calmează-te un pic, da? Și-ți blând o leacă, dragă Scorpion. Ia-ți, nu știu, fă ceva care să-ți relaxeze mintea, fă ceva care să-ți relaxeze, să te relaxeze în totalitate, vine să spun, pentru că tu ai nevoie aici să devii coerent cu adevărat. Caută relaxare totală. Când a fost ultima oară când ai dormit bine? Îmi vine să te întreb aici, nu știu de ce. Pentru că, dragii mei, când suntem manipulați, nu suntem, hai să spunem așa, nu când suntem manipulați, atenție, pentru că din nou se poate interpreta altceva față de ce vreau să transmit. Când ne lăsăm manipulați, mie mi este foarte greu să cred că un scorpion se lasă manipulat. Scorpionul se lasă manipulat doar, între ghilimele, aș spune, că se lasă manipulat, pentru că el are infraroșu, el știe foarte bine ce și cum, cu cine și cu cine nu, da? Dar Scorpionul se lasă manipulat, insist, între ghilimele, în momentul în care are de pierdut. Atunci când își pierde acea siguranță de care el se agață. Atunci e singurul motiv pentru care se lasă manipulat. Sau îi dă celuilalt impresia că îl manipulează, mai bine zis. Da, știu, probabil că or să iasă hate-uri aici pe acest material. Asta e, n-am ce să fac. N-am ce să fac, dragii mei, dar cunosc prea bine arhetipurile. Și nu doar arhetipal, cunosc și persoane Scorpion. Însă, în momentul în care mă las manipulată, ajung să cred ceea ce spun. Ajung să mă cred o victimă. Ajung să nu mă mai las, nu știu, cad în acest cerc vicios de acum sunt bine, acum nu sunt bine, acum, nu știu, da? Oscilare în toate felurile. Și bineînțeles că îmi pierd coerența. Bineînțeles că nu reușesc să mă mai relaxez, bineînțeles că nu reușesc să mă odihnesc, bineînțeles că nu reușesc să fac foarte multe alte lucruri, nu mă relaxează absolut nimic, sunt într-o continuă tensiune, da? Sunt tot timpul un pachet de nervi, este foarte psihologic vorbind, se poate explica, da? Această stare. De aia se cere relaxare, justiție, relaxare și corectitudine. Ce să zic, dragii mei? Pentru cei care aveți o relație, dacă relația voastră este una toxică, bazată pe manipulare și pe frică, nu, mi-e frică să ies din relația asta pentru că unde mă mai duc eu acum, ce mai fac eu, n-am cum să mai găsesc pe nimeni la vârsta asta, bla bla bla. Aici sfatul direct este că nu o să te relaxezi până când nu o să găsești liniștea și pacea în viața ta până nu o să divorțezi. Aici ca și cum direct se spune. 3 de monede și cavaler de monede. O relație este despre... Bine, știm, aici avem balanța, știm că balanța se ocupă cu reciprocitatea, deci aici vorba despre ok. Când eu îmi spun adevărul crud, nu că mi-l spun, îl accept, băi, ăsta e, trăiesc o relație toxică, cu o persoană toxică, o persoană manipulatoare, mincinoasă, care îmi face foarte mult rău, bă, adevărul există. Da, realitatea este care este.
văd că nu există reciprocitate. Pentru că o relație înseamnă o echipă. O echipă. O echipă ce înseamnă? Amândoi tragem la aceeași căruță ca să funcționeze relația asta. Nu poate unul să omoare relația și ălălaltul să încearcă să se dea peste cap, să încerce să se dea peste cap, să găsească soluții și să-l respecte, mai mult decât atât, să respecte relația, dar celălalt nu. Celălalt calcă sufletul ăluilalt în picioare. Deci aici este incoerență și este manipulare și este un neînțeles că relația este o echipă. Amândoi trebuie să facem pe dracu în patru, încet să facem lucruri. Asta înseamnă o relație. Ăsta e adevărul a unei relații de cuplu. Când nu există aceste lucruri, ne relaxăm, pentru că văd realitatea și zic, băi, n-am cu cine, n-am de ce să mai trag, trebuie să îmi văd de viața mea. Acțiunile pe care trebuie să le fac sunt pentru ca eu să mă repun pe picioare, să renasc, să mă reconstruiesc, nu să stau să mă omoare relația asta în care mă aflu. De frică că nu mă mai ia nimeni, că până la urmă nici nu trebuie să mă mai ia nimeni. Ideea este că eu trebuie să ies de aici. Da. Da, singurul sfat aș spune, ca să ajungi la coerență și la relaxare, nu-ți rămâne altceva decât să accepti că n-ai cu cine. Ieși din relația aia sau dacă tu ești cel care ești aici manipulator violent și ce am mai zis până acum, nu-ți rămâne altceva decât să nu mai sta tu așa relaxat, pentru că tot ce facem în această viață, da? Tot răul pe care îl facem în această viață, mai ales celor față de care chipurile avem sentimente, mai ales nu se întâmplă altceva decât în timp va trebui să plătești cu interese, da? Justiția este o carte a karmei, este cauza și efectul. În momentul în care eu ce lasă în urma mea sunt victime, cândva eu trebuie să conștientizez, nu pot să dorm pe ureche că mie o să-mi meargă bine în viață. Eu știu că totul în viață se plătește. Și aici avem karma care cumva îmi vine să spun că în momentul în care tu îți vei găsi acel partener lângă care cu adevărat să te simți tu în siguranță, care să te împlinească din toate punctele de vedere și lângă care să simți că ești o echipă cu adevărat, atunci vine plata karmică. Până atunci tu poți doar liniștit să zici că ai fost corect, că ai făcut, că ai dat, că ai... Da? Plata karmică vine după. Asta doar pentru cei care lasă ei cadavre și victime în urma lor. Totul se plătește în această viață, nu în viața de după asta. Cam asta este ideea. Nu mai am altceva, dragii mei. Foarte dură. Cea mai dură dintre etalări a fost a voastră. Vă pupăcesc. Ne vedem pe unde vreți voi. Ciao!